Bună ziua din nou și să ne apucăm de cursul 6. Astăzi o să ne luăm la revedere de la mulțimi. Am stat, iată, 5 cursuri la el. Bine, primul curs a fost vorbăria. O să mai facem ce am început data trecută, această proprietate de universalitate a mulțimii factor la început. Am demonstrat la jumătate din ea, mai aveam partea a doua. P-P-F. După care o să dăm aplicații concrete ale acestei proprietăți de universalitate a mulțimii factor, să vedem la ce este bună, o să dăm facem multe exerciții chiar la curs. După care ne luăm la revedere de la mulțimi și funcții, îi lăsăm pe alții mai inteligenți ca noi să ocupe de ele, că am văzut că ce e pe acolo e un hățiș teribil. Și ne apucăm de legi de compoziție și grupuri, în principiu, asta o să fie partea care să ne ocupe luna noiembrie și decembrie, probabil, adică sigur. La început o să facem un scurt istoric, cum a apărut conceptul de grup, care a fost cel mai studiat domeniu al matematicii în secolul trecut. După care definiții de bază, ce e lege de compoziție, ce e la semigrup, ce e la monoid. Și prima teoremă, legea asociativității generalizate, care e primul rezultat de aici, prima teoremă importantă. Din nou, chestiuni basic de definiții, morfisme de monoizi, reguli de calcul într-un monoid și monoidul liber generat de o mulțime. O să-l facem și pe ăsta, e folosit în special în informatică. Elemente inversabile într-un monoid și după aia ne apucăm de grupuri, tot așa cu conceptele de bază. Da? Deci asta ar fi conținutul cursului de astăzi. Mulțimi și după aia le părăsim și trecem la grupuri, care e partea consistentă a cursului. După care o să mai avem inele și corpuri, 2-3 cursuri de ele. Data trecută ne-am apucat de relații de echivalență și am spus ce înseamnă relație de echivalență. Încă o dată să fixăm, o relație de echivalență este o relație binară care este, tot trebuie să mai accept membrii, reflexivă, simetrică și tranzitivă. Da? O relație de echivalență înseamnă o relație binară pe o mulțime, reflexivă, simetrică, tranzitivă. Astea să le ținem minte pe din afară, nu doar cuvintele, nu doar adjectivele, reflexivă, simetrică și tranzitivă, ci și ce înseamnă aia să fie reflexivă, ce înseamnă aia să fie simetrică și ce înseamnă aia să fie tranzitivă. Tot data trecută, la o relație de echivalență, am definit ceea ce înseamnă clasa de echivalență a unui element din mulțimea A mare, dacă iau A mic din A mare, A cu căciulă sau A clasă. Clasa de echivalență a lui A este, prin definiție, mulțimea tuturor elementelor B echivalente cu A. Da? Și asta este clasa de echivalență a unui element A mic. Și mulțimea tuturor acestor clase de echivalență se numea mulțime factor a lui A prin această relație viermișor și o notăm așa. A bară, A factorizat la asta. Da? De la A în mulțimea factor există tot timpul o funcție care e surjectivă și se numește proiecția sau surjecția canonică a mulțimii A pe mulțimea factor. Este funcția care mișcă un element A mic din A mare în clasa de echivalență a sa. Clasa este un element de aici. Nu? În fine, astea cu partiții nu mai reamintim că nu ne trebuie. Am făcut această propoziție care o să tot folosim. Asta e bine, iar să le știm foarte bine enunțurile de aici. O să tot apară și în exerciții și în toate. Această propoziție care îmi garanta că mulțimea factor formează o partiție a mulțimii A. Și am ajuns la... Mă rog, am definit și sistemul de reprezentanți. Nu mai reamintim acum ce înseamnă. O submulțime a lui A care verifică două condiții. Da? Un sistem de reprezentanți pentru o relație de echivalență, dacă am viermișor o relație de echivalență pe o mulțime A. Un sistem de reprezentanți, o submulțime a lui A pentru care proiecția aia canonică o submulțime X pentru care proiecția canonică pi restricționată la X, da? X e o submulțime din A,
cu valori din mulțimea factorilor e bijectiv. Asta ar fi poate cea mai scurtă definiție. Da? Și v-am dat aceste două exerciții și le-ați zăpăcit rău de tot. Ce le-ați mai sucit pe aici? Ce-o fi așa de greu? Nu știu. Vreți să fac unul aici din ele? Sau îl lăsăm pe seminar? Eu am postat oricum și pe Moodle 2 fișiere de soluții corecte, dar în rest am zăpăceală așa, mult haloi. Vreți să fac eu unul aici acum pentru toată seria sau las la seminar? Pentru tot putem face acum. Facem acum, uite, punctul 2, că îl tot folosim. Da, inelul ăsta Z, că nu o să tot fie. Trebuie să dau o secundă. Trebuie să dau asta. Se vede foaia? Da, se vede. Da, deci avem această mulțime. Să-mi spuneți unde să scriu, că eu nu văd aici. Așa, cred că trebuie să dau mai jos un pic. E ok așa. Da, pe Teams eu nu văd foaia încadrată. Deci avem mulțimea A de dat este mulțimea numerelor întregi și N e un număr natural mai mare sau egal decât 2. Da? Și am definit relația X congruent cu Y modulo N, dacă și numai dacă, prin definiție, N divide X minus Y. Da? Aici oricare ar fi X, Y din Z. Și exercițiul spunea să arătăm că S egal cu mulțimea 0, 1, 2, N minus 1 e sistem de reprezentanți pentru această relație de congruență. Da? Sistem de reprezentanți. Să-mi ziceți cum să mă mișc cu foaia. Da? Deci să arătăm că e sistem de reprezentanți. O fac cât mai sunt și demonstrații mai scurte, Ana cred că a dat una mai scurtă, o fac cât mai școlărește, cât mai didactic, folosind definiția. Deci ce înseamnă că era sistem de reprezentanți? Primul punct din definiție era că orice două elemente de aici sunt neechivalente. Da? Deci prima chestiune care trebuie să arăt este așa, că oricare ar fi I diferit de J, I și J din mulțimea 0, 1, N-1, trebuie să arăt cu semn de întrebare că I nu e congruent cu J modulo N. Da? Asta e prima condiție din definiția sistemului de reprezentanți, dacă vă uitați pe foile de teorie mai. Da? Deci trebuie să arăt că orice două elemente din S nu sunt echivalente. Păi presupunem că ar fi. Presupunem că I este congruent cu J modulo N. Unde I și J sunt în această mulțime, da? Să ne înțelegem. Aia înseamnă, din definiția relației de echivalență, aia înseamnă că N divide I minus J. Dar se poate asta? Eu zic că nu se poate. Fals. Deci înseamnă că I minus J este N ori K, unde K e un număr întreg. Aia înseamnă N divide I minus J. Numai că din cauza că I și J sunt în mulțimea 0, 1, N minus 1, N minus J și sunt diferite, I minus J în modul este strict mai mic. Se mai vede foaia. Așa. Am V-am zis că nu mă pot încadra bine, da? Din cauza că I și J sunt două elemente din mulțimea 0, 1, N minus 1, diferite, diferența lor este strict mai mică decât N în modul, da? Păi și nu se poate ca un număr în modul strict mai mic decât N să fie să fie multiplu de N. Da. Deci fals. Nu pot să am așa ceva. Asta este în modul e mai mic strict decât N și nu poate să fie N oriceva. Deci orice două elemente diferite sunt neechivalente. Da? Asta ar fi prima chestiune. A doua chestiune, trebuie să arătăm că orice număr întreg este echivalent cu unul din mulțimea S. Da? Deci oricare ar fi M număr întreg, trebuie să arăt că există un element I aparține lui S, astfel încât M să fie congruent cu I modulo N.
Asta înseamnă a doua condiție din definiția sistemului de reprezentanți, că orice alt element al mulțimii A este echivalent cu unul din mulțimea S. Și aici trebuia să facem apel la Ana. Tu ai făcut aici. Bine? Ana, ești pe aici? Da, teorema împărțirii cu rest. Teorema de împărțire cu rest a numerelor din școala generală. O să scriu prescurtat. Teorema de împărțire cu rest a numerelor. A numerelor, da? Ce spune aia? Că oricare ar fi M și N numere întregi, cu N diferit de 0, ăsta e ala prin care împart, există și este unic Q și R numere întregi, astfel încât M e egal cu N ori Q ăsta e de la cât, da? Q plus R, unde 0 e mai mic sau egal decât R, mai mic strict decât N. Da? Puteți să ridica foaia, că iar nu se mai vede. Iar a fugit. Acum, e ok? Da, mulțumim. Asta este teorema de împărțire cu rest a numerelor. Și cu asta am terminat problema, pentru că dacă iau M un număr întreg, M, eu asta vreau să arăt aici, da? Asta de aici vreau să arăt. Dacă iau M un număr întreg arbitrar, îl iau și îl împart la N, N-ul meu din pornire. Da? Deci aplicând teorema fundamentală, teorema de împărțire cu rest a numerelor din școala generală, rezultă că pentru acest număr M și pentru N-ul meu din pornire, există și chiar sunt unice Q și R numere întregi, astfel încât M e egal cu N ori Q plus R. Și acest R este un număr din mulțimea S. Am scris așa, dar ar fi trebuit, asta ar fi fost mai frumos să scriu, că acest R aparține lui S. Păi dacă se întâmplă asta, s-a terminat, oameni buni. Deci de aici rezultă. Ridicați iar foaia. Iar a fugit. Mai. Așa. Ori de aici rezultă că M este congruent cu R modulo N. De aici rezultă că M este congruent cu R modulo N, că înseamnă că M minus, cum se scrie asta de aici? M minus R egal cu N ori Q, adică N divide M minus R. Da? Și cu asta am arătat că această mulțime, deci de aici rezultă că această mulțime 0, 1, N-1 este sistem de reprezentanți pentru relația de congruență modulo N. Da? Deci trebuie să folosesc doar teorema de împărțire cu rest a numerelor. Și încă o dată, când avem de demonstrat ceva, ne uităm la definiția, la ce trebuie să arăt, că e sistem de reprezentanți. Da? Și am luat-o de aia, când am luat cele două definiția școlărească. Sigur că puteam să folosesc și aia mai scurtă, că pentru orice există și este unic. Da? Condiția asta îmi putea să termin, să nu mai fac două raționamente diferite, ci unul singur. Dar am zis să nu vă mai delutez. Un coleg a încercat să demonstreze asta prin reducere la absurd, cred că Valentin sau cine. Ești aici? Da. Ce se întâmplă? În principiu e frumos să demonstrezi ceva prin reducere la absurd. Ideea e interesantă, dar nu putem demonstra totul prin reducere la absurd în matematică. Aici și nu am văzut că e ceva scârția în raționamentul tău, pentru că ca să negi această afirmație, că nu ai presupus că nu e sistem de reprezentanți, dar trebuia să negi două chestiuni și te încurcai pe acolo și am impresia că tu ai contrăit doar pe a doua. Sau ceva, nu mai știu exact. Da. Ceva îmi scârția în raționamentul tău. Dar era mult mai complicat să arăți că ceva nu e sistem de reprezentanți prin reducere la absurd aici. Nu? Aici mergea direct demonstrația folosind direct definiția. Se vede toată foaia, da? Sper că ați apucat să scrieți. Da, deci vedeți definiția și singura chestiune care o foloseam aici era teorema de împărțire cu restul numerelor. Bine. Mergem mai departe. Revenim la curs. Asta era un exercițiu mai greu. Găsiți o soluție pe modulul B. Și să revenim, ajunsem la acea teoremă care am zis că e un șoc, așa.
proprietatea de universalitate a mulțimii factor, care spunea încă o dată, o să citim enunțul, ne-am demonstrat până aici totul, spunea că dacă avem o mulțime și o relație de echivalență pe mulțimea A, da? Deci o mulțime A și o relație de echivalență viermișor pe mulțimea A și pi proiecția canonică, pi definit pe A cu valori în mulțimea factor A factorizat la rho, pi de A egal cu A clasă, enunțul spune că pentru orice altă mulțime X și orice funcție de la A în X și orice funcție de la A în X cu proprietatea că relația de echivalență indusă de F pe A conține relația viermișor, da? Deci orice funcție, dar cu această proprietate, da? Pentru orice funcție cu această proprietate, există și este unică o funcție F bar de la mulțimea factor A factorizat la viermișor în X, care închide această diagramă comutativ. Închide diagrama, faptul că o diagramă e comutativă este marcat cu semnul ăsta de egal în interiorul diagramei. Da? Și faptul că închide diagrama comutativ, că totul să folosim în matematică, este că dacă mă duc așa sau așa, deci asta compus cu ăsta, e tot una cu asta. Da? Deci există și este unică F bar aici, o funcție de la mulțimea factor în X, astfel încât F bar compus cu pi egal cu F, adică diagrama e comutativă. În plus, această funcție F e surjectivă dacă și numai dacă F este surjectivă. Da? Deci F bar este surjectivă dacă și numai dacă F e surjectiv. Și F bar este injectiv dacă și numai dacă rho F e egal cu viermișor. Da? Deci dacă și numai dacă în condiția asta din ipoteză am egalitate. Da? Deci F bar e injectivă dacă și numai dacă aici avem egalitate, deci rho F egal cu, relația indusă de F egal cu viermișorul. Vedeți, studenții grăbiți aveau tentația să spună aici că F bar e injectivă dacă și numai că F e injectivă. Da? Derutându-se după punctul 1. Nu. F bar e injectivă dacă și numai dacă se întâmplă cu minunea. Și data trecută am făcut prima parte, am demonstrat că există și este unic o astfel de funcție și am mai rămas de demonstrat punctele A și B. Da? Deci aici am demonstrat existența și unicitatea întâi și după aia existența și acea unică funcție F bar era asta. F bar definită pe A factorizat la relația viermișor cu valori în X, F bar de clasa unui element, de A cu căciulă, e egal prin definiție cu F de A. Da? Asta era unica funcție care închide acea diagramă comutativă. Da? F bar de A cu căciulă este F de A, oricare ar fi A bar din mulțimea factor. Și aici am arătat că e corect definit și nu știu ce. Și au rămas punctele, de a demonstra punctele A și B. Facem întâi punctul A, implicația directă. Implicația directă spunea că trebuie să arătăm că dacă F bar e surjectiv, atunci F e surjectivă. E banal asta. Pentru că dacă F bar este surjectivă, ea făcea acel triunghi comutativ, aia însemna că F bar compus cu pi este F. Da? Deci F înseamnă că este F bar compus cu pi. Dacă F bar e surjectivă, pi e surjectivă, pi surjectivă, F bar surjectivă, implică că F e surjectivă, pentru că o compunere de funcții surjective este funcție surjectivă. Da? O compunere de funcții surjective este surjectivă. O compunere de funcții injective este injectivă. Asta am mai vorbit la cursuri, nici măcar la seminar n-am trecut-o ca problemă. Sper că toată lumea știe să facă asta, că n-aplic decât definiția, da? Încercați să rezolvați că așa este, o compunere de surjecție, surjecții. Da, deci sunt anumite chestii de fleac pentru care, pentru mine erau atât de banale că nu le-am trecut nici măcar ca exerciții, da? Dacă totuși ceva nu înțelegeți, încă o dată, întrebați cu curaj și fără niciun fel de reținere și pe mine, și asistenții, cele la două grupe, dar și colegii de la studenții ai voștri, colegii voștri mai mari cu 2 ani, de la tutoriale pe care... Ați început tutorialele? Au început. Dacă vei rușine... Cred că de săptămâna trecută, dar săptămâna trecută n-am mers, că era în ora de laborator și acum s-a mutat sâmbătă mâine, adică de la 10 la 12. Dacă aveți nu știu din ce motive e rușine sau nu știu ce, că vă mușcă de nas, întrebați-i și pe ei, da? Anumite, dacă aveți reține să mă întrebați pe mine. Eu v-am zis la începutul cursului, în primul mesaj de bun sosit, că mă puteți întreba în orice zi pe Moodle-ul B, întrebări. Puteți să mă întrebați și privat dacă vă e rușine să întrebați pe forum acolo. Da?
sau pe studenții voștri mai mari, colegii voștri din anul 3 care fac tutoriale. Și am arătat implicația. Da? Pădos. Pădos trebuie să arătăm că dacă F-ul e surjectiv, atunci F bar e surjectivă. Da? Dacă F este surjectivă, F bar e surjectivă și asta este banal. Din nou, mă uit la diagramă, eu știu că asta este surjectivă și vreau să arăt că asta e surjectivă. Pentru asta trebuie să arăt că orice element X din ceva este F bar de un drag. Da? F bar de ceva. Săltăm un element X mic din X mare, da? Fie X mic din X mare, și folosesc în primă instanță că F e surjectivă. Pentru că eu sunt la implicația inversă. Da? Implicația inversă care am presupus că F e surjectivă. Deci orice element X de aici, X mic din X mare, este F de ceva de sus. Deci înseamnă că există un A din A. Da? Deci pentru orice X din X există un A din A, astfel încât X să fie F de A, pardon. X să facă F de A. Numai că dacă ne uităm mai sus cu cine era acea unică funcție F bar, acea unică funcție era că F bar de A clasă este F de A. Bun. Înseamnă că acest F de A este F bar de A clasă. F bar de A clasă și citesc începutul și sfârșitul și înseamnă că X-ul ăsta este și F bar de ceva din mulțimea factori. Deci înseamnă că F bar e surjectiv. Și am arătat în felul ăsta punctul A. Punctul A din enunț, care spunea, să ținem minte, că o să o aplicăm, le aplicăm în exerciții concrete. F bar asta care obținem noi aici este surjectivă, dacă și numai dacă F e surjectivă. Și acum o să arătăm că F bar asta, această unică funcție, este injectivă, dacă și numai dacă aici avem relația de egalitate. O incluziune oricum o avem din pornire, că asta e ipoteza mea. Da? O să facem implicația directă. Deci presupunem că F bar e injectivă și vreau să arăt că aici am egalitate. Bun. Deci implicația directă la punctul B. Da? Presupunem că F bar este injectivă. Din ipoteză știam asta și eu vreau să arăt care are loc egalitatea. Adică vreau să arăt și incluziunea pe dos. Vreau să arăt că rho indice F este inclus în relația mea de echivalență viermișor. Asta o iau școlărește. Da? Iau un element din această mulțime, aia înseamnă că iau o pereche, care au relațiile, da? Iau submulțimi din produsul cartezian. Înseamnă că iau o pereche AB, care aparține acestei mulțimi. Aparține lui F înseamnă că A este în relație cu B, rho indice F, că asta era o altă notație mai scurtă pentru așa ceva. Era o notație mai simplificată pentru asta. Dar relația indusă, rho indice F, relația indusă de o funcție, cum era? Asta era egal prin definiție, aici, A rho F B, dacă și numai dacă prin definiție F de A egal cu F de B. Deci de aici rezultă că F de A egal cu F de B. Din nou definiția lui F bar, F de A este egal cu F bar de A clasă, F de B egal cu F bar de B clasă. Deci de aici rezultă că aceste două elemente sunt egale. Da? F bar de A clasă egal cu F bar de B clasă, fiecare egal cu asta. Eu sunt la implicația directă în care am presupus că F bar este injectivă. Da? Asta era implicația directă, presupunerea că F bar este injectivă, F bar de ceva este F bar de altceva, înseamnă că ceva e egal cu altceva. Deci rezultă că A bar egal cu B bar, A clasă egal cu B clasă, pardon, A clasă egal cu B clasă și acum din nou îi dăm în cap cu propoziția aia. Păi dacă A clasă egal cu B clasă, atunci înseamnă că A este echivalent cu B. Era punctul B din propoziția aia, care am zis că o să o tot folosim de data trecută. A e echivalent cu B înseamnă că, de fapt, asta e o altă notație pentru a spune că perechea AB aparține viermișorului. Citesc începutul și sfârșitul. Am luat AB un element din ρF și mi-a ieșit că am obținut că aparține viermișorului. Deci rezultă că ρF este inclus în viermișor. Pe dos. Pe dos presupunem că are loc și incluziunea asta. Una are loc automat din ipoteză. Și vrem să arătăm că F bar este injectivă. Păi, presupunem că F bar de un element este F bar de alt element. Da? F bar de A clasă este F bar de B clasă. Definiția lui F bar, acel unic F bar era că ăsta este F de A, ăsta este F de B, deci rezultă că F de A egal cu F de B.
Dar dacă f de A egal cu f de B, atunci A este rho indice FB, pentru că așa a fost definit rho F-ul. A rho FB, dacă și numai dacă f de A egal cu f de B. Da? Deci de aici rezultă că A rho FB. Dar din cauza că sunt la implicația pe dos, în care și rho F e inclus în asta, dacă A rho FB înseamnă că A este și în echivalent via vermișor cu B, da? Pentru că am această incluziune, sunt la implicația în care astea două sunt egale, aceste relații. Dar dacă A este echivalent cu B, atunci clasă de A egal cu clasă de B, din nou din propoziția de data trecută de punctul B. Și deci înseamnă că citesc începutul și sfârșitul, mi-a ieșit ca A clasă B clasă, adică F val este injectiv. Și cu asta, vestita teoremă desperietoare pentru studenții studioși ai matematicii este demonstrată. Da? Eu sper că nu este chiar atât de complicată, trebuie foarte bine în minte că nu e un rezultat greu, e un rezultat care într-adevăr șochează că n-ați mai întâlnit așa ceva. Dar vedeți, demonstrația este absolut elementară dacă citesc corect definițiile. Aici am scris ceva cu roșu, o avertizare. Fiți foarte atenți când definiți o funcție ce pleacă dintr-o mulțime factor. Da? Și asta avertizare. Trebuie să fiți foarte atenți când definim o funcție ce pleacă dintr-o mulțime factor, pentru că elementele din această mulțime sunt clase de echivalență. Da? Deci când aș defini, aici trebuia să notez altă literă, că să nu credeți că nu e același F sau F bar. Da? Aici trebuie să vezi că această funcție e într-un element de aici care este un A cu căciulă. Ori A cu căciulă poate fi egal cu un alt element B cu căciulă și nu prea știu cum să mă duc după aia. Da? Deci trebuie să mă asigur când definesc așa ceva, trebuie să mă asigur că este corect definită. Și corect definită înseamnă că nu depinde de alegerea reprezentantului. Pentru că acel A clasă poate fi egal și cu un B clasă. Da? Deci când eu am de definit, o să notez funcția H. Dacă am definit o funcție pe A factorizat la o relație de echivalență în B, da, eu trebuie să definesc H de una clasă. Numai că, vedeți, asta e o mulțime aici. Este un element în această mulțime factor, dar această A clasă sunt toate elementele B din mulțimea A, B echivalente cu A. Deci pot fi mai multe elemente aici. Deci asta poate să mai facă și automat cu H de B clasă, dacă iau B echivalent cu A. Dacă B este echivalent cu A, și deci trebuie să știu că nu depinde de alegerea reprezentanților. Exact cum am făcut în demonstrație aici. Vedeți, când am definit funcția F bar, am definit-o așa și am arătat că e corect definită. Da? Că dacă iau și un alt reprezentant, dacă iau alte două elemente, un alt element B echivalent cu A, care se scrie că A clasă egal cu B clasă, atunci trebuie să mă asigur că unde mă duc în dreapta, că aici nu mai apar căciuli. Vedeți, aici nu mai apar căciuli. Trebuie să mă asigur că mă duc în același lucru. Teorema mea de proprietate de universalitate, pe lângă alte minuni pe care le face, spune că chestia asta nu mai e nevoie să o demonstrez că e corect definită dacă cumva îmi asigur, cumva îmi asigur că funcția mea H, cum era aici, îmi este indusă de o funcție ce pleacă din A, dar cu această condiție. Da? Deci uneori pot să evit să arăt că e corect definită dacă mi-arăt că acea funcție este indusă de ceva de aici. Și asta e o idee importantă, uneori se aplică așa pentru că uneori relațiile de echivalență pot fi foarte complicate și este enorm de greu să arăți că e corect definită. Uneori poate fi relații complicate și eu cel puțin cred că am și folosit toată chestia asta, că nu mi-eșea ceva că e corect definită și o foloseam că este indusă de ceva folosind această teoremă. Da? Că aici nu mai trebuie, folosind teorema, nu mai trebuie să arăt că asta e corect definită, e în demonstrația teoremei. Dacă arăt că este indusă de ceva de așa, de o funcție de aici care o am cu proprietatea asta, când e indusă este corect definită. Bun. Un mic corolar la teoremă. Orice funcție f definită pe A cu valori x are o descompunere de forma f egal cu i compus cu pi, unde i este o funcție injectivă și pi este o funcție surjectivă. Da? Deci orice funcție se poate descompune ca o compunere, întâi surjecție și după aia injecție.
Și aici sunt mai multe descompuneri. Eu am făcut o coloral ca să folosesc și teorema dinainte. Și anume, iau funcția de la A în X și iau viermișorul să fie relația de echivalență pe mulțimea A indusă de funcția mea f. Da? Deci fie rho, viermișorul egal cu rho f. Da? Asta este funcția. Am viermișorul, asta e relația de echivalență indusă de o funcție e relația de echivalență și pot să mă duc din A în mulțimea factor cu proiecția canonică. Din cauza că relația de echivalență indusă de f pe A conține pe viermișor, și de fapt e chiar egală, pot să îi dau în cap cu teorema mea, proprietatea de universalitate. Rezultă că există și este unică o funcție de aici, de la mulțimea factor în X, astfel încât triunghiul e comutativ, deci astfel încât f bar compus cu pi să facă f. Deci înseamnă că f este f bar compus cu pi, pi-ul este surjecție, că e proiecția pe mulțime factor, iar f bar ăsta este injectivă, acest f bar este injectivă, că eu am luat viermișorul să fie chiar la f. Da? Și era punctul B din teorema precedentă, că dacă relația indusă de f pe A coincide cu relația prin care factorizez, atunci f bar era injectivă. Comutativitatea diagramei îmi spune că orice funcție se poate sparge ca o injecție și o surjecție. Există, desigur, și alte descompuneri. Aici e un typo scriu. Aici trebuie să iau x, da, mă rog. Dacă există o descompunere elementară fără să folosesc așa ceva, da? Dacă am funcția mea f de la A în x, citeți în loc de bx. Iau întâi corestricția lui f la imagine, luând corestricția la imagine, asta este funcție surjectivă, da? Asta este funcția f tilde care lucrează ca f, da? A mic merge în f de A. Și asta e surjectivă automat. Și aici e incluziunea. Imaginea de f e o submulțime în x. Aici am scris corestricția și e incluziunea canonică. Și atunci asta este surjectivă, asta e injectivă și evident compunerea lor, repet aici puneți x, este f. Nu? Deci avem, cum ar veni, două descompuneri, însă ele sunt izomorfe și aici trebuie să-l felicit pe Andrei. El a demonstrat mai general și cred că am pus pe Facebook varianta lui inițială de articol, că orice altă descompunere este izomorfă ori cu asta, ori cu asta. Da? Deci, practic, descompunerea asta a unei funcții ca o compunere de o surjecție și o injecție este unică până la un izomorfism. Da? Indiferent cu ea o pasta, astea sunt izomorfe, sunt în bijecție. Bun. Și cam asta ar fi teorema și o aplicație. Și acum să facem exemple la ea. Cum aplicăm noi și ce facem noi cu această mulțime, cu această proprietate sinistruță? Am zis că o să facem multe aplicații la ea. Mai întâi când noi am făcut construcția lui Z și am zis că construcția lui Z se face riguros cu relații de echivalență și acum dăm și o justificare. În primul exemplu, aici presupunem că știm cumva ce sunt numerele întregi și la minus, cum se definește scăderea, adică că avem o intuiție din școala generală cum să scădem numerele fără să știm noi relații de echivalență. Da? Deci că acceptăm că știm asta, ce înseamnă minus 1, minus 2 și cum să scad două numere. Și o să arăt că, asta spune acest exemplu, că așa cum am definit-o este aia corectă. Da? Așa trebuie definite numerele întregi. Și anume, pe mulțimea numerelor naturale definim această relație binară. Perechea AB echivalentă cu CD, dacă și numai dacă A plus D egal cu B plus C. Atunci, și atâta, da? Aici ar fi trebuit să spun, arătați că relație de echivalență, dar asta e un flag, da? Că această relație este de echivalență și atunci pot să iau proiecția canonică. Pi de la mulțimea mea A, deci pe post de mulțimea mea E asta, cu această mulțime factor, pi de perechea AB clasă. În fine, de la mulțimea N ori N mă duc în Z. Aici este șmecheria. Deci, vedeți, la proprietatea de universalitate, pe lângă alt bonus, este că îmi permite să calculez mulțimi factor, să știu cu cine sunt în bijecție aceste mulțimi factor, A factorizat la ceva, jonglând cu aceste nunți. Și aici, prevalându-mă de aceste două condiții extrem de puternice,
Faptul că eu mă pot juca pentru orice mulțime X, pentru orice funcție, da? Deci când calculez această mulțime factor, am o foarte mare libertate de a alege mulțimea X și F. Cum am mai întrebat, cred că Andrei m-a întrebat ce sunt bune aceste proprietăți de universalitate. Aceste oricare de aici, aceste condiții de oricare sunt extrem de puternice pentru că îmi dă mie o libertate teribilă. Da? Și ea, am spus că e bună pentru că îmi dă posibilități de a calcula aceste mulțimi factori mai elegant. Adică ce înseamnă a calcula? Să spun că această mulțime e în bijecție cu asta. Da? Și pentru asta, ca să arăt așa ceva, ideal este să pornesc de aici cu o funcție surjectivă, că vreau să am și astea două condiții îndeplinite. Vreau ca aceste bar să fie bijectivă. Da? Aia înseamnă să o calculez. Să fie asta bijectivă, adică a factorizat la asta, să fie în bijecție cu ceva mult mai frumos, mult mai palpabil, mai fain. Da? Și când vreau ca asta să fie surjectivă, să fie bijectivă, ideal este să pornesc aici cu o funcție f care să fie surjectivă, cu o funcție f, într-o mulțime în care am enorm de multă libertate să o iau. O funcție care să fie surjectivă și pentru care relația de echivalență indusă de ea pe mulțimea A să fie aia din pornire. Da? Ca să o fac și injectivă pe f bar. Da? Deci asta e, ca să vreau să calculez mulțimi factor, am o foarte mare manevră de jonglat. Asta, dacă vreți, este poate cea mai bună întrebare, cel mai bun argument la ce sunt bune aceste proprietăți de universalitate. Da? Când calculezi niște obiecte și ca să calculezi niște obiecte care pot fi sinistre, da, uneori pot fi sinistre, aia, de exemplu, relația aia de echivalență pe Q ori Q, care v-am dat-o ca problemă facultativă. Da? Aia decât Ana a făcut-o, dar n-am apucat să colectez. Niciun student n-am primit soluția. Da? Pentru că a calcula mulțimi factori este echivalent cu a calcula sisteme de reprezentanți. Poate să fie greu. Dar asta îmi dă o libertate teribilă de mișcare. Da? Teribilă de mișcare. Dacă sunt inspirat să iau o mulțime X care îmi place, așa, convenabilă, o funcție la fel bună, dar care să aibă și această proprietate și să fie surjectivă F, atunci probabilitatea asta îmi spune că asta e în bijecție cu acea mulțime X mai finuță, mai frumușică. Da? Asta o să aplicăm în exemple, ca să calculăm mulțimi factor. Sau dacă vreți că e problema echivalentă, de a găsi un sisteme de reprezentanți pentru o anumită relație de echivalență. Și asta fac aici. Deci, mulțimea factor, cine naiba o fi asta? Știi? Mă uit așa. N ori N factorizat la relația asta, mă prefac că nu știu cine este Z, dar mă rog, aici mă prefac că o știu. Da? Asta e mulțime urâte cu căciul de perechi. Da? Și libertatea aia de care vă povesteam și insistam, îmi spune că o să aleg aici pe post de mulțimea XZ, blândul Z, pe care presupun că știu cine este. Da? Iar de la M ori N în Z, iau pe post de funcție F, funcția diferență. F de AB merge în A minus B. Da? Presupun că știu ce înseamnă A minus B. Da? Nu mai este în N și poate să nu mai fie număr natural. Da? Bun. Prima chestiune, îmi testez că relația indusă de F pe N coincide cu viermișorul din pornire. Da? Rho de F coincide cu viermișorul din pornire, ca să fac asta, ca să testez că asta e ce o să-mi iasă aici, că asta este injectivă. Păi și așa și este. Perechea AB Rho F CD, iau un element aici, un element din N ori N, AB este Rho F CD, dacă și numai dacă, dacă și numai dacă F de primul este F de al doilea. Deci dacă și numai dacă F de AB egal cu F de CD. Dacă și numai dacă mă uit la definiție, A minus B egal cu C minus D și îi trec pe aia într-o parte, aia cu minus, care e la mulțimea numerelor naturale, care va să zic că nu există tot timpul. Da? Îi trec într-o parte și acum mi-a ieșit cu plus, A plus D egal cu B plus C și astea sunt numerele naturale și înseamnă că, dacă și numai dacă, perechea AB este echivalentă cu CD, așa cum am definit-o noi. Citesc începutul și sfârșitul, ăsta și ăsta, și înseamnă că relația viermișorul. Tot această proprietate, teorema fundamentală de universalitate a mulțimii factori, vedeți, asta îmi spune că
eu nici nu mai trebuie să demonstrez că asta e relație de echivalență și asta iară îmi scurtează munca. Nu mai trebuie să demonstrez în prealabil că asta e relație de echivalență, pentru că dacă arăt că această relație binară, a priori, această relație binară, coincide cu relația ρ indusă de o funcție, dacă arăt că asta coincide cu relația indusă de o funcție, atunci ea e automat relație de echivalență, pentru că asta este. Pentru orice funcție ρ indice f era relația de echivalență. Da? Deci asta, de aici trebuie să învățăm că nu trebuie să facem muncă de om prost. MOP, cum ziceau ăștia prin armată. Da? Nu mai trebuie să arătăm că asta e relație de echivalență, ci dacă arăt asta mi implică și că e relație de echivalență și atunci pot să desenez și aici pe proiecția mulțimea factorilor. Da? Deci, corect, aici diagrama ar fi trebuit să nu apară asta în primul pas, ci doar funcția de aici. Atât, doar asta. Bun. Având așa ceva, înseamnă că pot să construiesc mulțimea factor în n pe n. Și mai știu și că e asta, da? Mai știu și așa ceva. Păi acum îi dau un cap cu PUMF, asta când o să mai apară și aici și la seminar, proprietatea de universalitate a mulțimii factor. Așa o presupun. Da? Din proprietatea de universalitate rezultă că există și este unică o funcție de la această mulțime factor urâtă, cu elementele sale fiind căciuli de perechi. Există și este unică o funcție de la această mulțime factor în Z, care închide triunghiul comutativ. Închide triunghiul comutativ înseamnă că F bar compus cu pi de o pereche, pi de o pereche face AB, deci înseamnă că F face AB clasă, deci astfel încât F bar de AB totul clasă, deci aici am luat o pereche AB de aici, am aplicat pi și m-am dus aici. Da? Deci F bar de asta face F de A și B, F de pereche AB, care prin definiția lui F este A minus B. Da? Deci aplicând teorema asta puternică, obținem că există și este unică o funcție de la această mulțime factor în Z, astfel încât F bar de AB totul clasă este A minus B și aici nu mai trebuie să arăt că e corect definită. Nu mai trebuie să arăt că acest F bar e corect definită pentru că el este implicat de proprietatea de universalitate a mulțimii factori. Ea este construită de acolo și acolo erau corect definită. Da? Ar fi trebuit să arăt că e corect definită dacă aici ștergeam asta. Puteam să zic definim direct așa. Dacă aș fi definit direct așa, trebuia să arăt că e corect definită. Da. Nu facem de 17 ori munci aceeași muncă, ci dacă o aplic pe asta, nu mai trebuie să arăt că asta e corect definită. Fine. Am pus mâna pe așa ceva, pe o astfel de funcție din teoremă. Ea în plus este și injectivă pentru că ρf e egal cu viermișor. Da? Deci ρ indice f fiind egal cu viermișor, atunci f bar este injectiv, era punctul 2 din teorema, din PUMF, și tot f bar este și surjectivă, această funcție este și surjectivă, pentru că funcția mea f e surjectivă. Funcția mea f de la n ori n în z, f de AB egal cu a minus b, este surjectivă în mod banal, pentru că pentru orice m număr întreg, există a și b numere naturale, astfel încât m să fie f de a minus b, care face a minus b. Da? Orice număr întreg, m este diferența a două numere naturale. Repet, în acest exercițiu am presupus că știm ce sunt alea numere întregi și diferența lor construite cumva altfel decât am definit-o noi cu relații de echivalență. Și atunci s-a terminat. Înseamnă că acest f bar este și injectivă și surjectivă, deci este bijectivă. Deci înseamnă că funcția mea f bar obținută din proprietatea de universalitate a mulțimii factor, definită pe această mulțime factor, n ori n factorizat asta, cu valori în z, f bar de a, b totul cu căciule a minus b, e corect definită și este bijectivă și asta înseamnă pentru mine, ca matematician cum suntem noi toți acum, asta înseamnă că am calculat mulțimea factor. Am dat o imagine mai bună. Această mulțime sinistră e bijecție cu o mulțime mai cum se cade. Da? Cu z. Iar asta, repet, de cursul trecut, asta a constituit, de fapt, definiția cea mai elegantă a mulțimii numerelor întregi. Am dat-o data trecută. Make sense. Da? Asta spune acest exercițiu. Bun. Exemplu 2. Pe mulțimea numerelor complexe, definim relația
relația binară, Z1 e echivalent cu Z2, dacă și numai dacă modul din Z1 egal cu modul din Z2. Să arătăm că exercițiul cere să arăți că asta e relație de echivalență pe C și că există o bijecție între C factorizat la această relație și intervalul 0 plus infinit. Da? Din nou, o să facem demonstrația cu teorema. Mie îmi place să aplic proprietăți de universalitate. Da? Și când primim un astfel de exercițiu, la fel, nu mă apuc să arăt că asta e relație de echivalență. Pentru că fac muncă de om prost. Muncesc în plus. Noi suntem la mate aici, nu? Trebuie să fim inteligenți. Și o să arăt că această relație este indusă coincide cu un rho F. Da? Coincide cu un rho F. Da? Deci mă uit la diagramă, dar nu mă uit la asta. Asta consider că nu există. Da? O să arăt că această relație coincide cu o relație de echivalență indusă de o funcție. Cum vânez eu X-ul? Sigur că mă uit la enunțul exercițiului și el mă ghidează. Mă ghidează. Alegem X. Teorema aia spunea că oricare ar fi X o mulțime, alegem pe X mulțimea 0 plus infinit. Da. Asta îmi cere ipoteza. Da? Asta îmi cere enunțul și ok, dacă îmi cere aia, hai să o pun pe X aia. După care, următorul pas al gândirii, da? Deci cu X-ul am rezolvat, următorul pas este partea rebusistică, da? A matematicii. Și întreb așa, naiba, ce funcție găsesc eu? Ce funcție am eu de la C în această mulțime, în mulțimea X? Vreau o funcție, da? Asta trebuie să fac acum. O funcție de la C în intervalul 0 plus infinit, o funcție, și sunt funcții o grămadă, dar nu orice funcție, una care să-mi și convină mie, da? Una pentru care relația de echivalență indusă de F pe C să coincide cu asta. Da. No, și ghiși șupel că cine o să fie, știi, că o cere, da? Cum zic instructorul ăștia auto, nu vezi că o cere. Funcția modul, da? Iau F definit pe C cu valori în 0 plus infinit, F de Z e modul din Z. Da? O să vedem acel expresie, o cere e justificată aici, da? Această funcție F definită pe C cu valori în 0 plus infinit este surjectivă, în mod banal, da? Orice număr. Dacă R e un număr real pozitiv, R este și număr complex și F de R e modul din R, modul din R e R. Deci e surjectivă în mod banal. Și arăt, aici trebuia pus un semn de întrebări, arăt că acest rho indice F coincide cu relația binară inițială, deci că rho indice F este egal cu viermișorul, ceea ce mi-asigură că asta este relație de echivalență. Și de-aia am zis că nu ne reprezintă să demonstrăm că e relație de echivalență. Păi să vedem că e așa, că deci acest o cere aici, da? Păi iau două numere complexe, aici ar fi trebuit să scriu, da? Mai didactic, fie Z1, Z2, numere complexe, atunci Z1 rho F Z2, dacă și numai dacă din definiția lui rho F de Z1 egal cu F de Z2, dacă și numai dacă, uite de unde o cere, da? Că trebuie să ajung aici. Da, da, i-am pus F de Z modul din Z. Modul din Z1 egal cu modul din Z2, dacă și numai dacă din definiție Z1 este în relație cu Z2, așa cum a fost definit. Așa a fost definit. Citesc începutul și sfârșitul și obținem că pentru două numere complexe, pentru orice două numere complexe Z1 și Z2, Z1 rho F Z2, dacă și numai dacă Z1 e echivalent cu Z2, adică relația rho F egală cu viermișorul, ceea ce înseamnă că viermișorul meu este relație de echivalență și acum îi dau în cap cu proprietatea de universalitate a mulțimii factor, înseamnă că asta e relația de echivalență, obținem, coincide cu asta. Am proiecția canonică, există. Din PUMF există și este unică o funcție de la mulțimea factor, C factorizat la viermișor, cu valori în 0 plus infinit, o funcție care închide triunghiul comutativ, deci astfel încât F de clasa de echivalență a unui număr complex e modul din Z. Și acest ca bonus, în plus acest F bar este bijectivă pentru că este injectivă căci rho F e egal cu viermișorul, din nou punctul B. Da? F bar este injectivă căci rho F e egal cu viermișorul și este surjectivă căci F-ul meu e surjectiv. Punctul A spunea că F bar e surjectivă dacă și mai dacă F e surjectiv. Aici s-a scanat prost. Și deci înseamnă că acest
F-bar este bijectivă și aia înseamnă că eu am construit, am calculat mulțimea factor într-un mod mai elegant. Da? Această mulțime sinistră este în bijecție cu aia înseamnă că am calculat. I-am dat o imagine mai bună a acestei mulțimi factor, cu intervalul 0 plus infinit. Aici am mai scris ceva, cine e clasa de echivalență a unui Z, a unui număr complex Z, este cercul cu centru în origine și de rază modul Z și cu asta exemplu este terminat. Iar alternativ, ce puteți face cei care au zăpăcit asta cu sistemul de reprezentanți, arătați că mulțimea 0 plus infinit, inclusă în ce, este un sistem de reprezentanți pentru relația noastră, pentru viermișor, și deci proiecția canonică restricționată la 0 plus infinit cu valori în C factorizat la asta, numărul R merge în modul din R, este bijectivă. Da? Uite ce frumos e aici. Și asta e frumos, da? Ca să arăți că e sistem de reprezentanție banal, că la fel cu definiția, dacă suntem atenți, ce înseamnă aia sistem de reprezentant. Și aici funcția duce un element, un număr real R în, uite ce e asta aici. R cu căciulă este cercul de centru O și rază R. Da? Cercul de centru O și rază R, asta e o funcție bijectivă între mulțimea asta și asta. Da? Deci aici vedeți mulțimea factor, ce factorizat la această relație este mulțimea acestor căciuli. Da? E mulțimea cercurilor. Numerele complexe sunt planul complex, iar mulțimea factor aici sunt cercurile cu centru în origine și diverse raze. Da? Asta apropo de diferența formidabilă între o mulțime A și mulțimea factor. Aici, ce factorizat la această relație este mulțimea acestor clase de echivalență, adică acestor cercuri concentrice, o infinitate de cercuri concentrice cu centru în origine. Îmi cer scuze pentru cele 3 minute furate din pauză. Vi le las suplimentar, facem o pauză și ne vedem peste 10 minute. În pauză și voi, la emisiune. Pauză. Yeah.
Ok, să continuăm. Dacă aveți întrebări până din ce am făcut până în prima oră. Are cineva întrebări? Nu. Mergem mai departe. Exemplu 3. Iau două mulțimi A și B și A' sunt mulțimea lui A. A' sunt mulțimea lui A și iau mulțimea funcțiilor de la A în B. Am zis că notăm cu hom de A și B, mulțimea funcțiilor definite pe A cu valori în B, funcții și atât. Pe această mulțime de funcții, da, deci pe hom de A și B, definim relația binară. Spunem că F e echivalentă cu G, pentru două funcții F și G, deci două elemente de aici. Dacă și numai dacă prin definiție, F restricțional la mulțimea A' egal cu G restricțional la mulțimea A'. Atunci exercițiul spune că asta e o relație de echivalență pe această mulțime de funcții, acest vermișor, și mulțimea factor, există o bijecție între mulțimea factor hom de A și B factorizată la această relație cu valori în mulțimea funcțiilor definite pe A' cu valori în B. Da? Deci, din nou, acest exemplu capturează și dă o imagine mai bună pentru o mulțime factor. Da? Deci, hom de A, B factorizat la vermișor este în bijecție cu mulțimea funcțiilor definite pe A' cu valori în B. La fel, am nevoie de calculat o astfel de mulțime factor. Exercițiul îmi spune cam cine ar trebui să fie. Deci la mine pe post de cum ar veni mulțimea A, da? Mulțimea acestor funcții. Și aici trebuie să iau acel X. Da? Acel X, aici mă ghidează exercițiul. Pe post de acel X le iau pe ăsta. Hom de A' și B. Iar de la mulțimea hom de A și B, de la mulțimea funcțiilor definite pe A cu valori în B, cu valori în mulțimea X, definesc o funcție, o notez aici cu F mare. Da? F mare de un element de aici. Da? F mare de un element de aici, adică elementele de aici sunt funcții F mic definite pe A cu valori în B. Deci F mare de o funcție F mic să fie funcția F restricționată la A'. Da? F restricționată la A'. F e o funcție de la A în B. Restricția lui F la A' e o funcție de la A' în B, deci make sense. Atunci afirm că relația de echivalență indusă de F mare pe mulțimea hom de A și B coincide cu vermișorul meu din pornire, din definiție, și că această funcție F mare este surjectivă. Da? De ce? Aici nici nu am lăsat ca exercițiu, da? Rho F egal cu vermișorul. În mod banal, dacă așa am și definit-o, vedeți? Restricția, da? Nu am mai stat să fac detalii. F, dacă au două funcții F mic și G mic, atunci F, rho F G mic, dacă și numai dacă, prin definiție, F restricțional la A' egal cu G restricțional la A', adică dacă și numai că F vermișor G. Deci, într-adevăr, relația indusă de funcția F mare, da? Nu, restricția vedeți ca aici, da? Practic. Relația de echivalență indusă de F mare coincide cu relația din pornire, ceea ce nu asigură că această relație este relație de echivalență, pentru că este relația indusă de o funcție. Aia înseamnă că pot să pornesc aici cu pi cu proiecția canonică și să aplic și proprietatea de universalitate a mulțimii factor, să primesc aici o funcție F barat, care închide diagrama comutativ, F barat compus cu pi egal cu F, și închide diagrama comutativ, înseamnă că F barat de clasă de un element F mic, da? F barat de clasa unei funcții, de căciula unei funcții, este F de F mic, adică F restricționat la A'. Și această funcție F barat, în plus, este bijectivă, pentru că ea este injectivă că rho F e egal cu asta
și această funcție f barat este și surjectivă pentru că f e surjectivă. De ce funcția f e surjectivă? Eu aici am zis exercițiul, cine îmi spune de ce funcția f este surjectivă. Cine ne spune de ce funcția f este surjectivă? Nu ne spune nimeni? Nu are nimeni un argument? Pentru că A' e inclus în A. Da. Și atunci mulțimea funcțiilor din A' în B e inclusă în mulțimea funcțiilor din A în B. Mai atentă aici. Deci asta e surjectivă. Ia o funcție de aici, da? A' ai zis că e inclusă în A. Deci ia o funcție G definită pe A' cu valori în B. Da? Tu trebuie să alegi ce? Că există o funcție definită pe A cu valori în B, astfel încât o funcție f, astfel încât f restricționat la A' să facă G. De ce e așa? Ne luăm un alt element, B din B și f de x, care nu e în A minus A', îl dăm să fie B. Da, cu alte cuvinte, ce vrei să spui tu, o prelungești cum vrei. Da. Am aici A' inclus în A, se vede, da? A' inclus în A și au funcția canonică, incluziunea canonică. I de la A în A' inclus în A. Și au o funcție G aici, un element din mulțimea de aici. Deci o funcție de la G de aici. Și eu trebuie să-mi construiesc o funcție de la A în B, la care restricție să fie G. Deci trebuie să-mi construiesc aici un G tilda. Și o definesc cum a zis colegul vostru. G tilda de x mic egal cu G de x. Nu știu dacă se mai vede, nu? Așa. G tilda de x egal cu G de x dacă x aparține lui A' și G tilda de x egal cu, aici punem orice, dacă x aparține lui A și nu e în A'. Cum a zis colegul vostru, e un element B0 din B fixat și îl pui B0. Deci, asta. Orice funcție de la o mulțime A' în B se prelungește la o mulțime mai mare în foarte multe feluri. De-aia această funcție f bar e surjectivă. Și deci înseamnă că ce am primit aici este o funcție bijectivă și acest exemplu este terminat. Și în fine un alt, asta a fost ultima, nu? Da. Aici e o chestiune facultativă pe care nu o facem. Am gândit să o includ în curs. Știu că se folosea pe la informatică, relația de echivalență generată de o relație binară. Da? Deci nu mai o expediem așa, că m-am zis că nu e în programă. Dacă avem o relație binară ρ, asta cred că am definit la seminarul data trecută când m-am întrebat un student. Dacă avem o relație binară, pot să definez și, cum ar veni, inversa sa, sau i-am zis opusa, sau inversa. Deci pot să definez ρ la minus 1, o altă relație, în felul următor. Spun că x, ρ la minus 1, y prin definiție, dacă și numai dacă, y rho x. Da? Asta se numește inversa relației sau opusa. Mie mai bine îmi place opusa acum. Deci pentru o relație pot să definesc încă una și atunci ρ reunit cu ρ' e o nouă relație binară, astea sunt submulțimi în A ora, da? Ρ reunit cu ρ' e o nouă relație binară care e simetrică, are proprietatea în plus că e simetrică. După care se definește și produsul a două relații, în principiu se definește, aici am definit doar ρ la n. Da? Se pot defini și produsul de relații, dar mă rog, cred că am un problemă la seminar cu asta, cu produsul de relații. Deci se poate defini ρ la n pentru orice n mai mare sau egal ca 2, în felul ăsta mai trășuchet așa. No, și teorema spune că dacă am ρ o relație binară, deci doar o relație binară, chiar, fără nicio proprietate, deci doar o submulțime în A ora, atunci ρ într-un croșet ăsta, între două paranteze ascuțite și egală prin definiție cu diagonala lui A, cine era diagonala am dat-o ca exemplu de relație binară,
diagonală reunită cu toate astea, rho reunit cu rho la minus 1, reunită cu toate putările astea, rho reunit cu rho la minus 1 la puterea n, da, o reuniune infinită de astea. Asta e o relație de echivalență pe A. Da? Deci, de la orice relație binară pot să construiesc o relație de echivalență, construită în felul ăsta ingenios, și se cheamă relația de echivalență generată de relația rho. Și ea este, într-adevăr, se cheamă generată, că ea este cea mai mică relație de echivalență, acest rho în croșet. E cea mai mică relație în sensul relației de incluziune. Cea mai mică relație de echivalență pe A ce conține pe rho. Și aici am explicat și ce înseamnă cea mai mică, da? Înseamnă că e inclusă în orice altă relație de echivalență pe A care conține pe rho. Da? Și demonstrația nu o facem. Cine vrea să o citească, o găsește în notele de curs, că e banală. Mă rog, banală. Aprindire definițiile, nu e complicat. Și da, faptul că e cea mai mică, punctul 2 spune că se poate redefini și așa. Ca intersecția tuturor relațiilor de echivalență pe A care îl conțin pe rho. Da? Deci am asta ca definiție și asta de sus ca descriere. Numai că teorema, așa cum am formulat-o, spune și cine este, cum arată această rho bar. Da? Iar la final am lăsat un referat ca temă, pentru că asta este, ne luăm la revedere de la mulțimi. Numere cardinale, operații cu numere cardinale, antinomia lui Cantor. Că mulțimea tuturor numelor cardinale e contradictorie. Că nu există, cu alte cuvinte, mulțimea tuturor numelor cardinale. Cine vrea referatul și ăsta, că până acum a fost așa o grămădeală la referate, mă poate anunța și... Și asta este, oameni buni, vestita teoria mulțimilor. Am terminat-o. Adio mulțimi, vin grupurile. Care e partea cea mai fascinantă. Despre ce a zis că este referatul? Numere cardinale, operații cu numere cardinale și antinomia lui Cantor. Și trebuie cam de câte pagini trebuie să-l fac? În matematică nu grosimea contează. Deci să nu mă mai întrebați pe astea cu numărul de pagini, că mai nebesc. Încerc eu. Vă uitați, căutați, îmi scrieți, dați un mesaj pe e-mail, pe e-mailul de la Unibook, da? Și să găsim niște referințe. Ana Maria Dumitrela, da? Îmi dați un la asta și că aici n-am mai pus referate. N-am mai pus referințe. Să vedem într-o carte. Deci numere cardinale și operații. Cum se definesc operațiile între numere cardinale și antinomia lui Cantor. După ce se termină cursul, îmi dați un mail. Și să spuneți și de titlul ăsta. Ca să-mi aduc. Legi de compoziție și grup, monoid și grupuri. Da? Deci, practic, grupuri. Da? La început o să definim ce e legi de compoziție și chestii banale, dar grupuri. Aici e un scurt istoric pe care o să-l cam sar, că acum nu mai stăm la primul curs să vă țin, să nu vă iau ușor. Scurt istoric cu apariției conceptului de grup. A durat așa cam 100 de ani până a apărut conceptul de grup în secolul XIX, da? În celălalt, din 3 direcții el a venit. Din teoria ecuațiilor algebrice, cu ce am început aia cu Galois, ecuații algebrice de-astea, polinomiale, da? Din teoria numerelor, da? Din alt domeniu, teoria numerelor se consideră, dacă matematica e regina științelor, teoria numerelor e regina matematicii, da? Din teoria numerelor și din geometria de la secolul, de la început, geometria asta clasică, riemanniană, de la începutul secolului trecut, secolului XIX, mă rog. Din ecuații algebrice am povestit un pic de Lagrange cu rezolventa, la el a apărut permutările, Cauchy a dezvoltat permutările, deci puteți citi și voi asta de pe aici, și a definit noțiunea de ordine a unei permutări, ceea ce mai târziu a devenit ordine de elemente. Deci astea erau înainte de Galois. Lagrange, Cauchy, Abel, mă rog. Galois în 32
a lucrat cu grupuri și el, dar v-am zis, la el grupurile erau subgrupuri în Ascent și el practic le lucra ca ceva din Ascent care au proprietățile de subgrup, grupul de permutări. Da? Oricum, Galois a definit conceptul de subgrupuri normale, clasă de echivalență, etc. Multe concepte care ulterior s-au generat pentru grupuri arbitrare, nu doar pentru de-astea subgrupuri în Ascent, cum le lucra el, grupul de permutări. Din teoria numerelor, Euler și Gauss sunt cei care, lucrând în teoria numerelor, au ajuns spre grupuri. Da. De exemplu, Euler a arătat primul, ceea ce am ști astăzi, că ordinul unui element divide ordinul grupului. Într-un caz, asta, congruențele modul n. Gauss a generalizat asta, ordinul unui subgrup, că pentru orice divizor al ordinului unui grup ciclic există un subgrup de acel ordin. Da? Asta o să vedem că a avut generalizări și mai tare până la termen. Da. Deci, ăsta a fost al doilea număr. Euler și Galois sunt pionerii care, lucrând în teoria numerelor, încercând să rezolve ceva, aveau nevoie de chestii de grupuri, de ceva trebuia să existe. Și altul este geometria. Geometrici, cam zic că de la ea apărut grupurile, de fapt. La începutul secolului XIX, Gauss, Carnot, Lambert, au definit ceea ce se cheamă grupul de simetrie pentru diverse figuri geometrice. Da? Deci dacă avem un plan, să spunem, o geometrie asta simplă, da? O figură în plan, un poligon regulat, să spunem, sau o figură geometrică, se definește grupul de simetrie ca fiind toate izometriile planului care invariază figura. Deci că e pătrat. Da? Izometrie înseamnă o funcție de la plan în plan care păstrează distanțele. Și orice astfel de izometrie e bijecție, deci e o permutare a planului. Iar invariază figura înseamnă că duce puncte de pe pătrat, dacă am zis că e pătrat, în puncte tot de pe pătrat. Și tot această mulțime de izometrii care invariază o figură formează un subgrup în grupul de permutări pe plan. Și ăla se cheamă grupul de simetrie al figurii, în cazul ăsta al pătratului. Da? Și ăla e un grup. Și la orice figură de asta geometrică îi pot asocia un grup. O să vedem ca exemple. Și ăla se cheamă grup de simetrie și asta l-a condus mai târziu pe Klein, Felix Klein, să lanseze vestitul program de la Erlangen, 1872, care era un program foarte ambițios așa și foarte bun pentru algebriști, nu? Este de a caracteriza geometria cu ajutorul teoriei grupurilor, adică practic de a reduce studiul geometriei la studiul grupurilor, respectiv. Da? Doar la grupurilor. Un program vast de cercetare. Și după aia, aici am mai spus și diverse alte istorii. Practic la grupuri, Cayley, o să salv că nu mai suntem acum mici, nu este foarte clar în istorie cine a definit conceptul de grup așa cum îl folosim noi astăzi. Da? Nici Galois nu le-a definit practic, deși acordăm merit că a definit concepte de bază, dar nu este foarte clar cine a dat primul definiție a conceptului de grup. Cayley, de exemplu, dătea niște definiții astea foarte vage, așa. Vreo două definiții, una în 54 și alta pe aici. Un grup, o lege de compoziție pe elementele sale, care nu e o definiție riguroasă în spiritul rigorii actuale în matematică. Da? El a și clasificat grupurile de ordin mai mic sau egal ca 5. Bernstein a dat o altă definiție mai târziu. Bernstein cred că a scris prima carte de teoria grupurilor, dacă țin minte, 1879. Altul, Kronecker, o nouă definiție, dar la ăsta, Kronecker, tot teoria numerelor venea și cred că la el grupurile erau abeliene. E posibil ca Hölder să fi dat o definiție mai riguroasă, pentru că el oricum a făcut două chestii importante. Hölder a clasificat grupurile, dacă P și Q sunt numere prime, grupul de astea a clasificat grupurile de ordin P la a treia, PQ pătrat, PQR, P la a patra, a spus toate, care sunt toate, da? Toate grupurile toate grupurile cu un astfel de ordin, clasificare până la un izomorfism, mai înseamnă în matematică. Și asta a fost una dintre problemele mari lansate de Cayley în 1854. El aici a pus una dintre problemele celebre din teoria grupurilor, de a clasifica toate grupurile cu un număr dat de elemente, cu n elemente, dacă n e un număr fixat. Dar el le-a clasificat până la 5, repet, de a le clasifica până la un izomorfism. Da? Sunt, cum am tot insistat, pentru noi două grupuri izomorfe sunt aceleași, da? De a descrie toate.
Holder a mers mai departe cu problema și în momentul de față se lucrează încă puternic la asta. La Sergiu Eșpaci, Sergiu Novac. La Oxford știu că era un grup puternic de grupiști care au făcut, de fapt, au dezvoltat programe astea de calculator care să clasifice toate grupurile. Pentru că ai nevoie de calculator la un moment dat. Ceea ce pot să vă spun este că nu se știe încă mare lucru. Știm extrem de puțin, da? Grupurile astea am zis că sunt cunoscute. Sunt cunoscute de ordin mic, așa, uite, Holder l-a clasificat, însă grupul care au oricum 2048 de elemente, care e 2 la 10, dacă nu scriu prostii pe aici, nu se știu încă toate grupurile care, nu sunt încă clasificate toate grupurile care au 2048 de elemente. Da? 2 la 10 asta e, nu? 1024, da. Nu sunt clasificate, deci știm atât de puține în matematică. Grupul știm să facem, ăsta a clasificat destul de general, dar dacă iau numărul ăsta 2 la 10, nu știm încă câte grupuri sunt. Sunt foarte multe rezultate, așa. John Conway, am scris la un alt ceva pe pagina mea de Facebook, cred că a demonstrat ceva în articol frumos, că numărul de grupuri cu ordinul ăsta de 2 la 10, astea până la un izomorfism, deci astea clasificate, numărul lor, cred că e mai mare decât numărul tuturor particulelor din univers. Sper să nu mă înșel, dar cred că asta era rezultatul. Deci sunt atât de multe că sunt mai multe decât particule în univers. Particulele, de ce suntem și noi formați. Nu? Ceea ce este fascinant. Este fascinant. Un alt proiect major al teoriei grupurilor, v-am spus că teoria grupurilor a fost cel mai studiat domeniu al matematicii din secolul trecut. Cel mai studiat înseamnă că s-a scris cel mai mult. Un alt problemă faimoasă, deci v-am spus să știm atât de puține, da? Ăsta e un număr exact, un număr mic, relativ mic în natură. Da? Nu le știm nici măcar pe astea nu sunt știute. De a clasifica anumite tipuri de grupuri, ceea ce se cheamă grupuri simple. Adică grupuri care n-au subgrupuri normale netriviale. Da? Dacă toate grupurile e prea complicată problema, chiar aici se blochează, cealaltă mai mică se clasifică mai puține, dar grupurile simple, da? Și prin definiție, în grup simple. Da. Și asta a fost iar un proiect vast în secolul trecut. Inițial s-au anunțat că s-au terminat clasificarea prin anii 80, știm când eram student ca voi, după care s-a descoperit greșeli în demonstrații. Sunt volume întregi care se ocupă de studiul acestei probleme, a clasificat grupurile simple, și cred că s-a declarat finalizarea ei după 2000, nu mai știu exact în ce an, dar în momentul de față problema se consideră că este rezolvată. Sigur, eu sunt mai sceptic așa de fire și nu sunt convins, dar mă rog. Oamenii acceptă că au obosit să clasifice toate grupurile, inclusiv astea simple. Și aici, la astea simple, sunt povești foarte frumoase și cu titlu frumos. Tot Conway a definit un prim grup de ăsta care se cheamă Monstru. Un grup simplu de ăsta cu număr enorm de elemente. Un grup deci care nu are subgrupuri normale netriviale, cu un foarte mare număr de elemente. Se cheamă The Big Monster. The Monster, dacă îl căutesc pe net. Și după aia altcineva mai definit altul, Micul Monstru, tot așa un grup simplu cu un număr enorm de multe de elemente. Da, deci au constituit niște rezultate extraordinar de spectaculoase în teoria grupurilor. Din păcate, ele, ca orice teorie, acum e cam pe moarte. Așa, cel puțin în România nu e nimeni care face strict teoria grupurilor. Eu am lucrat ceva în teoria grupurilor, am articole în teoria grupurilor, dar nu mă pot defini ca un expert în teoria grupurilor. Și din păcate din țară, nu știu, pe la Cluj era cineva, dacă e plecat din țară, care să facă strict grupuri. Da. Și pe plan mondial se simte un declin în momentul de față, nu mai sunt la fel de fierbinți ca în secolul trecut. Sigur că mai sunt oameni pe la Oxford care tot încearcă să clasifice, sunt programe pe calculator, dar asta v-am spus că sunt anumite chestiuni fascinante. Și tot pe lângă Holder a lansat aici, apropo de clasificare, o problemă celebră, problema extinderilor, alt nume mare e Frobenius, care a lansat teoria reprezentărilor de grupuri, un alt domeniu extraordinar de mare și care
foarte studiat și inclusiv astăzi, da, în prezentările. Și cam așa ar fi părinții, repet, cu rezerva că eu cel puțin, și n-am văzut un istoric care să-și asume asta, nu știm exact cine a definit grupul așa cum îl folosim astăzi. Da? Definițiile astea dinainte, deși se lucrau cu ele Barça de aveau rezultate, sigur că ele sunt definiții, era altfel să scria stilul matematicii de atunci, dar nu putem spune cine le-a definit. Nu. Cu grupurile o să vă omor de acum încolo tot semestrul ăsta, până la Crăciun, pardon, că după aia mai trecem și la inelă. Și ca să ajungem la grupul, trebuie să facem niște definiții de astea de legi de compoziție, etc. Reamintim convenția noastră că toate mulțimile sunt nevide. Nu. Ca să nu avem probleme. Ce înseamnă lege de compoziție? Deci dacă avem o mulțime A, o funcție phi definită pe A cu valori în A, da? O funcție phi definită pe A cu valori în A, definită pe A ori A, pardon. Definită pe A ori A cu valori în A, se numește lege de compoziție pe A. Da? Deci o lege de compoziție, unii cred că mai zic operație binară, dar nu-mi place termenul ăla. Prefer lege de compoziție. Este o funcție definită pe A ori A cu valori în A. Această lege de compoziție phi se numește asociativă, se numește asociativ dacă verifică o condiție, că pentru orice trei elemente A, B, C din A, oricare ar fi A, B, C din A, phi de A, virgulă, phi de B, C, e egal cu phi de primele două, phi de A, B, virgulă, C. Oricare A, B și C. Aici, vedeți, ar fi trebuit să pun încă câte un rând de paranteze și pe aici, un rând și după aia și pe aici, dar s-ar fi încărcat de mult. Am zis că când o funcție lucrează pe o pereche de elemente, nu mai pun încă un rând de paranteze, că se încarcă notația. Deci asta înseamnă asociativă, da? Phi de A și de B, C egal cu phi de AB. Aplic întâi phi de AB și după aia ce îmi dă phi de L și de C și după aia, aici, la prima chestiune, aplic întâi phi de BC și după aia phi de A și C. Un element E se cheamă element neutru pentru legea phi, legea de compoziție phi, dacă verifică această condiție, phi de E și A egal cu phi de A și E egal cu A, oricare ar fi A din A. Nu? Deci phi de A egal cu phi de A egal cu A, oricare A din A. Ar fi trebuit să spun și ce înseamnă comutativă. O lege se numește comutativă dacă phi de AB egal cu phi de BA. Am uitat aici. Dacă phi de AB egal cu phi de BA, oricare ar fi A și B din A. Acum, ca să scap de varza asta cu phi de perechi și multe de astea, vedeți cât de greu să scriu această lege cu multe semne, o lege o să notăm de regulă, o lege de compoziție phi, definită pe A ori A cu valori, o să o notez în mai multe feluri. Da? Deci phi de o pereche AB, aici am notat riguros, ca să se vadă și diferența de notație, simplitatea notației, decât să notez atâtea semne pe aici, care nu știu câte sunt, o grămadă. În loc să notez phi de pereche AB, notez pur și simplu AB. Da? Și citesc A ori B sau A înmulțit cu B, dacă vreți. Dar nu citesc înmulțit, nu e bine. Citesc pur și simplu AB. Da? Și asta spun că asta e o notație multiplicativă. Deci când apare așa ceva la o lege, asta e notație pentru phi. Știu că aici asta e un phi, da? Spunem că am notat legea phi multiplicativ. Altă notație o să fie A cruciuliță B. A plus B. Nu? Deci la fel, asta e o altă notație pentru o phi. Da? Phi de pereche AB, pot să notez așa. Și asta se cheamă notație aditivă. Notație aditivă. Alte notații, mai școlărești cam A steluță B sau cu cerculeț, A cerculeț B sau A perpendicular B, etc. Da? Deci nu o să mai notez phi de o pereche A, B și să tot aplic de astea care sunt o grămadă, vedeți câte trebuie să apară, o să notez pur și simplu cu AB. În principiu, noi o să folosim notația multiplicativă și uneori și notația aditivă. Da? Asta cu AB sau asta cu A plus AB. Un element neutru, da? Până acolo mai avem asta. În notația multiplicativă, deci iată avantajul notației, dacă notez phi cu AB așa, în notația multiplicativă, asociativitatea, ecuația înseamnă relația de asociativitate, se scrie mult mai simplu. Da? Ăsta de aici este BC,
Și ăsta e A, da? Și după aia trebuie să calculezi phi de A și BC, adică A, BC. Deci membrul stâng este A pe lângă B ori C. A pe lângă B ori C, egal cu, întâi se aplică phi-ul aici, AB, da? Totul phi de așa ceva și C, adică A, B și C. Da? Deci notația multiplicativă e condiția de multiplicare. Faptul că legea mea, notația multiplicativă e asociativă, are această scriere mult mai simpluță, da? Și mai ușor de aplicat în exerciții efective. Repet, aici, între semnele astea, lucrează legea de compoziție phi. Da? Și tot în notația multiplicativă, acest faimos element neutru, eu, o să-l notez de regulă cu 1 indice A sau 1 când nu e pericol de confuzie. Da? Și în condiția aia de element neutru, o să se scrie că phi de 1 și A, adică 1A, egal cu A ori 1, A ori 1 egal cu A oricare A din A. În notația aditivă a legii mele, dacă notez phi de AB cu A plus B, o să fie asociativitatea, să scrie A plus B plus C egal cu A plus B plus C. Iar elementul neutru, dacă există, o să-l notez cu 0 indice A sau 0 pur și simplu. Și aici e un exercițiu care vi l-am lăsat că e simplu. Arătați că elementul neutru pentru o lege, dacă există, e unic. Dacă nu există două elemente neutre. Și astea sunt legi de compoziție, condiția de asociativitate, de element neutru și de comutativitate care n-am pus-o, dar o să o repun din nou la grupul. Și că elementul neutru, dacă există, este unic ca exercițiu. Semigrupuri și monoizi. Se numește semigrup. Se numește semigrup o pereche formată dintr-o mulțime S și o lege de compoziție PS, phi, definită pe S ori S cu valori în S, care este asociativă. Nu? Deci semigrupu este o pereche formată dintr-o mulțime S, o lege de compoziție pe ea, care este asociativă. Monoidul este un semigrup care are și element unitate. Se numește, semigrupul e anotat cu S de la semigrup și monoizii cu M de la monoid. Se numește monoid o pereche formată dintr-o mulțime M și o lege de compoziție phi pe M. Da? Deci M e mulțime, phi o lege de compoziție care este asociativă și are și un element neutru. Da? Evident, orice monoid este și un semigrup în particular, dar nu și invers. Nu orice semigrup are element neutru. Îi putem atașa unul, dar mă rog, aia e altă poveste. Ca exemple, mulțimea numărului naturale cu adunarea, Z cu adunarea, Q cu înmulțirea, sunt exemple tipice de monoizi. Adunarea numerelor naturale întregi sau înmulțirea numerelor naturale sunt asociative și au elemente neutre. Da? 0, 0, 1, element neutru. Mulțimea părților unei mulțimi. Monoizii ăștia sunt toți comutativi, da? Sunt și comutativi. Dacă ai o mulțime, tot timpul evident, da? Mulțimea părților lui A este un monoid cu reuniunea, dar și cu intersecția. Deci pe ronda cu reuniunea, cu intersecția sunt monoizi. Sunt monoizi, aici cine este elementul neutru? Întrebare. Pentru auditori. La reuniune mulțimea vidă și la intersecție mulțimea A. Se rămână. Cine ești? Maria Moș. Da, așa este. Deci la asta elementul neutru e mulțimea vidă, iar la asta mulțimea A. Mulțimea funcțiilor definite pe A cu valori în A, F definită pe A cu valori A, e o mulțime a funcțiilor, este un monoid și el cu compunerea uzuală. Da? Iau pe post de phi de o pereche F și G, este F compus cu G. F compus cu G. Este și cu elementul neutru, aplicație identică. Aplicație identică a mulțimii. Monoidul ăsta, cum este față de astea alte de până acum? Că și astea sunt comutative, da? A reunit cu B egal cu B reunit cu A, la fel și intersecția. Ăsta nu mai e comutativ neapărat. Da? Este un monoid care nu mai e neapărat comutativ. F compus cu G nu mai face neapărat G compus. Bun. Și acum o să folosim
o să facem o primă teoremă importantă legată de monoizi și după aia ne oprim. Se numește legea asociativității generalizate. Legea asociativității generalizate, pe scurt LAG. Dacă avem o lege de compoziție pe o mulțime, phi, și n un număr natural diferit de 0, o să definim recursiv sau inductiv funcțiile phi indice n, definită pe a ora de n ori, da, a ora de n ori, produsul direct al lui a de n ori, cu valori în a, astfel, pentru fiecare n. Phi indice 1 e definită pe a cu valori în a, punem egal prin definiție cu aplicație identică al a. Phi indice 1 prin definiție aplicație identică a mulțimii a. Phi indice 2 punem egal prin definiție. Phi indice 2 e definit pe a ora cu valori în a, să fie fiul legea mea din pornire. Și presupunând că am definit phi indice n definite pe aici cu valori acolo, o să definez phi indice n plus 1, definită pe a ora de n plus 1 ori, da? Prin formula următoare. Phi indice n plus 1 de un element de acolo, aici ar fi trebuit să scriu oricare, da? De un element A1, A2, AN plus 1, da? Phi indice n plus 1 de A1, A2, AN plus 1, unde fiecare astea sunt elemente din A, egal prin definiție cu, am presupus că l-am construit pe phi n, aplic phi n pe primele n poziții, de aici, aplic phi n pe primele n poziții, presupunând că l-am construit, da? Aici, presupunem prin ipoteza recursivă de inducție, dacă am definit Fn, ăsta ce îmi dă phi indice n de așa ceva e un element din A și după aia fac phi de așa ceva și de ăsta, pentru că ăsta e un element din A, make sense, are sens. Da? Deci pot să definez recursiv un șir infinit de funcții, dacă am o lege de compoziție, un șir infinit de funcții, phi indice n de așa ceva. Asta se cheamă prin informatică sau în asta se cheamă aplicații n are. Bun. Așa am definit phi n plus 1. Da? Deci să ne uităm încă o dată să contemplăm definiția. La phi n plus 1 se aplică phi n alea dinainte pe primele n poziții și după aia phi. Teorema care se numește, care e foarte importantă când lucrăm cu grupul, legea asociativității generalizate, spune că dacă avem phi o lege de compoziție asociativă, deci dacă phi este o lege de compoziție asociativă, atunci pentru orice m și n numere naturale mai mari sau egal decât 1, da? Nenule trebuie să scrie acolo, n stelar, nu se mai vede. Deci oricare fi m și n numere naturale nenule și oricare ar fi A1, A2, puncte, AM plus N elemente din A, avem că phi la care phi aplicat, mai întâi așa, citim așa, mai întâi, aplic întâi phi indice n pe primele m, da? Și obținem un element din A, după care aplic phi indice n pe ultimele n elemente, da? Și obțin un element din A. Un element din A, un element din A, pot să aplic phi pe el, da? Deci phi de phi indice n de primele m, phi indice n de ultimele n, da? Phi de phi indice m de primele m, phi indice n de ultimele n, egal cu phi indice m plus n de A1, A2, puncte, AM plus n. Asta este legea asociativității generalizate. Da? Dacă avem o lege asociativă, fiul e asociativ, spune că se întâmplă așa ceva pentru orice m și numere naturale. O să facem demonstrația prin inducție după prin inducție după n, pardon. Da? Deci o să facem inducție după acest n. De aici. După ăsta. Mai întâi, dacă n e egal cu 1, aici în membru drept o să fie phi indice m plus 1, phi indice m plus 1 de ceva, de un A1, A indice m plus 1. Iar în membru stâng o să fie phi de phi indice m de ăsta, phi indice 1, numai că phi indice 1, dacă ne uităm, a fost definit ca identitatea. Deci aici o să fie phi de phi indice m de primele m, de aplicație identică de AM plus 1, adică de AM plus 1, egal cu phi indice m plus 1, de așa ceva. Ori asta este exact modul în care a fost definită recursiv funcția phi indice m plus 1. Sigur că aici e alt indice, da? Sper să oresc confuzia schimbând indicii.
Poate era mai indicat să spunem aici, presupunem că am definit fi indice M și definesc fi indice M plus 1, da. Poate nu e rău să vedeți, să rezistă. E o vorbă de asta în matematică, trebuie să rezistați la schimbarea notațiilor. Da? Să nu învățăm mecanic. Da? Deci, inducția pentru n egal cu 1 este fumată, pentru că este exact modul în care am definit recursiv funcțiile și ăsta de funcții. Pasul de inducție. N implică n plus 1. Am zis că la mine așa notez pasul de inducție. Da? Deci presupunem că formula 2 ține pentru n și vreau să arăt că ține și pentru n plus 1. Deci presupunem că formula 2 ține pentru n și vreau să arăt că ține și pentru n plus 1. Ok. Păi să încercăm să o aplicăm pentru n plus 1. Aia înseamnă că trebuie să... și încep să calculez membrul stâng. Phi, da? Deci aici trebuie să fac în loc de n plus 1. Phi, de phi m rămâne la fel. Phi m de m elemente. Phi m plus 1 de am plus 1 puncte, am plus n și încă 1, am plus n plus 1, da, și încă 1. Ăsta e egal cu, aici egal mai departe. Acum aplic definiția egal mai departe și aici aplic, vedeți, am scris cu albastru, aplic definiția recursivă a lui phi n. Da? Deci o să fie, deci umblu aici, în formula asta umblu doar la asta, folosind definiția lui phi n. Deci o să fie, până acolo nemodificat, phi de phi m de ceva, virgulă. Definiția recursivă a ăstuia era că ăsta face phi, să aplica întâi phi n pe primele n elemente, să aplica phi n pe primele n elemente și după aia ultimul scotea afară. Da? Deci asta este cantitatea de aici, toată asta, este phi n plus 1 din modul în care a fost definit phi n plus 1. Acum avem phi de ceva, pe care îl notez cu A, virgulă, phi de altceva, care îl notez cu B, și încă unul care îl notez cu C. Deci o să am phi de A, virgulă, phi de BC. Și folosesc, îi dau un cap acum cu faptul că phi e asociativă din ipoteză. Phi e asociativă. Da? Păi phi fiind asociativă, phi de ceva, virgulă, phi de ceva și de altceva, face phi, aplic întâi phi-ul pe primele două cevauri. Deci o să fie phi de A, A-ul era ăsta, și de B, care B-ul era ăsta. Da? Deci o să fie phi de phi m de A1AM, phi n de ăsta de aici. Virgulă, C-ul rămâne cu minte la sfârșit. AM plus M plus 1. Acum îi dau un cap cu inducția, oameni buni. Pentru că aici, uite ce am. Phi de phi m, virgulă phi n. Mă uit la inducție, am presupus că e adevărată pentru n. Păi dacă e adevărată pentru n, înseamnă că phi de phi m, virgulă de phi n, face phi de m plus n. Da? Deci aici îi dau un cap cu inducție, îi dau un cap cu inducția presupunând că formula are loc pentru n, phi de phi m de phi n, o să-ți dea pentru partea subliniată cu roșu, da? Phi-ul rămâne acolo, la locul lui, iar phi de așa ceva, din partea de inducție, îți dă phi de m plus n. Phi de m plus n de A1, puncte, până la ultimul, am m plus n. Și ultimul de aici. Ori ăsta, phi de phi m plus n, de ceva și încă ceva, din nou aplic formula recursivă, formula 1, modul în care au fost definite fiurile una din alta, ăsta face mai departe, phi de ceva și altceva, face phi de ăsta de aici cu 1 mai mult. Da? Deci aici am aplicat formula recursivă 1 pentru cum este definit phi indice m plus n plus 1 din phi de m plus n. Și îți dă exact phi de m plus n plus 1 și de așa ceva. Citesc începutul de aici și până aici și nu trag decât o concluzie că formula mea din ipoteză are loc și pentru n plus 1. Înlocuim pe n cu n plus 1. Și s-a terminat legea asociativității generalizate și cursul meu de ziua de astăzi, că e fără 10. O să ne întâlnim peste 10 minute pe Zoom la seminar. Data viitoare o să reluăm, să reinterpretăm un pic ce înseamnă această lege asociativității generalizate, care o să vedem ce înseamnă că într-o lege asociativă nu mai trebuie să punem parantezele. Nu mai contează cum punem parantezele, da? Dar trebuia demonstrată asta, de ce e așa. Deci de asta am zis că e o lege importantă,
că data viitoare o să o reinterpretăm și intrăm mai departe în curs. Bine, copii, mersi de audiență, ne vedem peste 10 minute pe Zoom la seminarii. Să opresc înregistrarea.